Mii de credincioși au luat parte azi dimineață la procesiunea de scoatere a moaștelor Sfintei Cuvioase Paraschiva din Catedrala Metropolitană din Iași. Sute de mii de oameni sunt așteptați să vină la Iași zilele acestea la cel mai mare pelerinaj al anului, pelerinajul de Sfânta Paraschiva. La Iași ziua a început cu slujba acatistului săvârșită la RAC la Sfintei Cuvioase Paraschiva de către preasfințitul părinte Calinic Botoșeneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Iașilor, alături de soborul de preoți de la catedrală. Astăzi, moaștele Sfintei Cuvioase Paraschiva, alături de moaștele Sfintei Tecla, au fost scoase în procesiune din Catedrala Metropolitană și depuse spre închinare în baldachinul amenajat aici, pe esplanada Catedralei Metropolitane. Au fost scoase mai devreme moaștele decât ora anunțată, întrucât a venit un grup numeros din voluntari și aceasta era soluția cea mai bună pentru ca să se poată închina cu toții. Au venit deja în jur de 100 de autocare din orașul voluntari. Probabil o parte vor mai veni de-a lungul acestei zile. Mi s-a părut interesant că au început deja să vină și pelerini din străinătate. Chiar cu câteva minute mai înainte s-a închinat un grup de 25 de pelerini din Macedonia. Noi știm de altfel că în fiecare an vin și pelerini din afara țării care au evlavie la Sfânta Parascheva, mai ales având în vedere că Sfânta Parascheva de-a lungul secolelor a stat cu sfintele sale moaște și în zona Turciei de azi, Constantinopolul, dar și în Serbia și în Bulgaria. Deci în toți Balcanii am putea spune că există această evlavie la Sfânta Cuvioasă Paraschiva. Din câte știu, timpul de așteptare nu trece de 2 ore. În ceea ce privește numărul de pelerini, oricum sunt cei de la voluntari, dar nu au trecut încă toți, cred, oricum sunt peste 4.000. Un număr exact însă n-am acum și nici nu ne vom hazarda să estimăm, pentru că uneori rândul merge mai încet, alteori merge mai repede, dar cred că puteți face această estimare și dumneavoastră dacă stați câteva minute și vedeți cam care este numărul celor care se închină. Însă vă rog să țineți cont de faptul că acum ritmul e un pic mai lejer, având în vedere că nu sunt mulți la rând. Chiar am rugat să nu fie pelerinii grăbiți nici într-un fel, să fie lăsați să meargă în ritmul lor. Probabil când vor veni zilele mai aglomerate, mai ales în ziua de sâmbătă, duminică probabil, atunci probabil ritmul va trebui să fie mai alert. Sigur, pelerinii primesc și acea vată care se atinge de trupul Sfintei și busuioc și primesc și câte o iconiță care înfățișează pe cele două sfinte ale căror sfinte moaște se află aici, Sfânta Parascheva și Sfânta Tecla. Au fost probleme cu obiectele aduse de pelerini? Din ce am văzut eu, nu. În general au înțeles apelul nostru. Mai e câte cineva care vine cu o poșetă așa mai generoasă și încearcă să o atingă de rac. Le rugăm frumos să nu facă acest lucru. În general înțeleg și chiar pelerinajul se desfășoară în condiții foarte bune. Sfintele odoare au fost purtate în jurul Catedralei Metropolitane, apoi au fost așezate în baldahinul împodobit cu flori, amenajat în curtea Sfântului Lăcaș. Începând din această dimineață, pelerinii sosiți din toată țara au început să se închine la moaștele Sfintei Cuvioase Parascheva. Pentru sănătate, în primul rând, și pentru copii, pentru spor în casă, pentru toate ne rugăm. În fiecare an am venit cu domnul Pandele, da, fiecare an. Păi cred că 7 ani are de când venim. Da, 7 ani avem de când venim. Da. Nu e greu, nu e frig. Nu, nu, suntem obișnuiți. Pentru sănătate, pentru înțelegere, să fie cu minte. Pentru... cu energie puternică. Da, ne-a ajutat, ne-a ajutat. De câți ani veniți la Iași să vă închinați la moaștele Sfintei Paraschiva? Păi am venit câțiva ani la vreo 4-5 ani la rând, m-am îmbolnăvit și m-am făcut bine și am venit din nou. De unde veniți dumneavoastră? Din Ploiești. Din Ploiești. Anul acesta, un gând special? Să fim sănătoși, să avem sănătate, că dacă avem sănătate, putem să le facem pe toate. Dacă nu avem sănătate, putem să
facem cât nimic. Cât de mult contează rugăciunea în ziua de astăzi? Contează, să știți, contează foarte mult rugăciunea. La ora 6 și ceva. Pentru copii. Am 5 copii și 4 nepoți și m-am rugat pentru ei. Asta să le dea Dumnezeu. Da. Aici am 5 copii. A, nu e asta. Nu știu unde am pus-o. Nu am pus, nu le-am băgat-o, nu mai țin minte. Asta e, cei 5 copii ai mei și 4 nepoți am. Pentru sănătatea lor, pentru noroc și pentru tot ce își doresc în viață. Și pentru domnul primar Pandele Floretin Costel. Dânsul ne-a adus din voluntari și venim de 8 ani de zile. Și mulțumim și ne rugăm de sănătatea lui și a toată oamenii din voluntari. Face Sfânta Minune? Nu am văzut, dar simt în suflet că e o ușurare. Nu știu dacă sunt chiar, nu am văzut minunele, dar simțim în suflet o ușurare și o liniște în familie. În aceste zile, sute de polițiști din Iași vor fi la datorie pentru menținerea ordinii și siguranței publice atât în zonele aglomerate cu afluență mare de persoane, cât și în celelalte zone din municipiu unde vor avea loc activități cultural-artistice organizate de sărbătoarea Iașului. În această perioadă, la Iași, se desfășoară sărbătoarea Sfintei Cuvioase Parascheva. Dacă vreți să participați la procesiunea închinată Sfintei Cuvioase, trebuie să ajungeți pe strada Arhitect Natacuzino din municipiul Iași. Dacă ajungeți în Gara Mare din municipiul Iași, trebuie să știți că de aici și până pe strada Arhitect Natacuzino aveți aproximativ 2 km. Puteți opta să mergeți pe jos sau puteți alege un mijloc de transport comun. Dacă alegeți să mergeți pe jos, aveți grijă la persoanele necunoscute care se ciocnesc din greșeală de dumneavoastră. Aceștia pot fi hoți, iar colizunea poate fi regizată. Verificați-vă portofelul și bunurile de valoare. Dacă optați să călătoriți cu mijloc de transport în comun, la cumpărarea legitimației de transport, nu afișați întreaga sumă de bani pe care o aveți asupra dumneavoastră. La urcarea în mijlocul de transport în comun, verificați-vă încuietoarea poșetei sau a buzunarului în care aveți bani sau bunuri. De asemenea, pe timpul călătoriei cu mijlocul de transport în comun, nu țineți portofelul în buzunarele laterale sau din spate ale pantalonilor, ci optați pentru o borsetă. Strada Arhitect Cantacuzino este situată în spatele Catedralei Metropolitane din municipiul Iași. Odată ajunși aici, aveți grijă de bunurile pe care le aveți asupra dumneavoastră. Nu afișați ostentativ bunurile de valoare. Păstrați poșeta în care aveți bunuri de valoare și bani la vedere. Nu lăsați copiii nesupravegheați, întrucât aceștia se pot pierde în mulțime. Dacă sunteți martorul sau victima vreunei infracțiuni, anunțați poliția la numărul unic de urgență 112. Sfânta Parascheva este sărbătorită de creștinii ortodoxi de pretutindeni, fiind considerată cea mai importantă sfântă de către Biserica Ortodoxă Română. Chiar și de la sute de ani de la moartea sa se spune că aceasta continuă să facă minuni. De aceea, în fiecare an, pelerinii din toată țara merg să se închine la moaștele cuvioasei Parascheva. Cunoscută ca ocrotitoare a Moldovei, cuvioasa s-a născut în secolul al XI-lea în satul Epivat din Tracia.